La 4 km de comuna Tudor Vladimirescu, între Galați și Tecuci, se află Mănăstirea Vladimirești, o mănăstire de maici cu sobor numeros, aproape 200. Poarta de la intrare este tipic maramureșeană și a fost lucrată în 1992. De aici pornește drumul spre Livadă, Vie și Iaz. Dacă edificiul mănăstirii apare ca o oază de reliefuri într-o regiune oarecum monotonă, dominată de terenuri agricole, cei ce ajung aici descoperă o oază de viață, o mănăstire vie, așa cum o caracteriza Patriarhul Justinian în 1949. Construcția mănăstirii Vladimirești a început în anul 1938 în urma vedenilor avute de sora Lica Vasilica Barbul Cărău, care mai apoi a devenit Maica Veronica, stareța acestei mănăstiri. Într-un lan de porumb, ea a văzut o lumină coborând din cer. Mântuitorul, prezent în acea lumină, însemnând locul cu o flacără ce a căzut pe pământ, i-a spus să construiască o mănăstire de maici cu hramul la adormirea Maicii Domnului. Pe acest loc a fost așezată o cruce de lemn care se află astăzi în muzeu. Condusă de o mare credință, deși avea numai 16 ani, sora Lica a început mai întâi ridicarea bisericii mici. Ctitorul Paraclisului a fost arhimandritul Visarion Nicolau, care a finanțat construcția și care a dus-o la părintele patriarh Nicodim Munteanu pentru a primi binecuvântarea pentru începerea construcției mănăstirii. Arhitectul Ion Berechet face planul având ca model mănăstirea românească Promodu de pe muntele Athos. Bătrânii locului povestesc că pe aceste meleaguri a existat în timpuri trecute o mănăstire de călugări greci stabiliți pe pământul românesc. Starețul gimnaziei a asistat neputicios la masacrarea soborului său de către turci, după care a fost el însuși decapitat. Cu ocazia săpăturilor pentru fundație, au fost dezgropate oseminte ce susțin realitatea istorică a legendei. Relicvele călugărilor martiri, curățate și spălate, au fost îngropate la piciorul mesei Sfântului Altar de vară. Munca nevoioasă și epuizantă este executată de un grup de surori într-o credință ce au vârste între 13 și 17 ani. Înflăcărate de credința și dragoste de Dumnezeu, ce le ținea loc de căldură și de multe ori de hrană, grupul de surori a muncit 2 ieri și o vară, viețuind și rugându-se într-un bordei, săpat în pământul pe care astăzi se află trapeza. În 1941 încep săbăturile pentru fundația Bisericii Mari. Sora Lica depusese între timp votul călugăriei și se numea Maica Veronica. Construcția este definitivată în 1943. Pictura în stilul neobizantin se va realiza în cursul aceluiași an de către pictorul Hermanianul, ucenic al renumitului pictor de biserici Belizarie din București. Vreme de 10 ani, la mănăstire a funcționat o școală de copii handicapați, iar clădirea bisericii a fost transformată în magazie și s-a deteriorat. O icoană prețioasă a Maicii Domnului, făcătoare de minuni, care acum este așezată în Biserica Mare, a fost păstrată cu evlave de săteni împreună cu celelalte icoane mari și alte obiecte de valoare ce alcătuiesc astăzi zestrea mănăstirii. Dar micul rai pe pământ, realizat cu trudă de către măicile și surorile de aici, avea să fie curând curmat. Prima mănăstire desfințată de regimul comunist a fost Mănăstirea Vladimirești. În noaptea de 29 martie 1955, Maica Veronica, comitetul de conducere și părintele slujitor au fost arestați. Considerate dușmani ale poporului, membrele comunității, în jur de 318, au fost ridicate în noaptea de 14 februarie 1956. Au urmat ani grei de închisoare și domiciliu forțat pentru port ilegal de uniformă.
Maica Stareță a efectuat 6 ani de închisoare din cei 15, reduși apoi la 8 de închisoare corecțională. Maicile rămase în viață, în număr de 160, au revenit, iar obștea s-a întărit prin primirea de surori tinere. Toate au participat la refacerea chiliilor, trapezei, bolniței și arhondaricului, transformat ulterior în atelier de pictură. A fost pictată biserica mică și s-a refăcut pictura bisericii mari. În stăreția mănăstirii se păstrează 8 potire de argint masiv din cele 12, găsite în fața Sfintei Proscomidii din Biserica Mare, ascunse de o persoană necunoscută la închiderea mănăstirii. Tot aici se găsesc icoane de valoare. Muzeul deține 106 icoane vechi din secolele 18-19. Aici se păstrează crucea de lemn sau crucea din porumb, cu care s-a însemnat locul Sfântului Altar la arătarea semnului dumnezeiesc. Se mai află o icoană cu Maica Domnului, lăsată Maicii Starețe de maica sa pe patul de moarte. Intrarea în incintă se face pe o alee străjuită de tei, trecând pe sub clopotniță. De o parte și de alta se află stăreția și căminul preotesc. Biserica Mare are hramul Adormirea Maicii Domnului. La est de Biserica Mare este situat Paraclisul, adică Biserica Mică, iar la sud, micul altar de vară.
La sud de Biserica Mare este mormântul părintelui arhimandrit Visarion Nicolau, ctitorul Paraclisului, iar la nord, piatra de mormânt a Maicii Starețe Veronica, încă în viață. Construită în formă de cruce, conform tradiției ortodoxe, Biserica Mare este împodobită la exterior cu un brâu de icoane lucrate în mozaic. Opera pictorului Gheorghe Răducanu. Artistul, pătruns de evlavie nemărginită pentru Maica Domnului și dorind să lucreze la o biserică închinată acesteia, o ilustrează în 73 de ipostaze. Micul altar de vară se află la sud de Biserica Mare. În interior se găsește o cruce de marmură neagră cu imaginea Maicii Domnului îngenunchiată în rugăciune. A fost pusă după porunca divină în 1938. Este împrejmuită de pereți și uși de sticlă și pictată în atelierul mănăstirii. Aici se oficiază slujbele sărbătorilor în timpul verii. Deasupra intrării se află icoana dormirii Maicii Domnului, hramul bisericii. În partea inferioară, tot la exterior, biserica este înconjurată de un brâu de icoane de sfinți în mărime naturală, aplicate în firide în anul 1992. Pridvorul adăpostește icoanele în mozaic ale sfinților Petru și Pavel de o parte și de alta a intrării, și a sfinților domnitori români, Ștefan cel Mare la sud și Constantin Mâlcoveanu la nord. Pe plafon, în 3 firide separate, de Isis. Ușile și mobilierul celor două biserici sunt lucrate din lemn de stejar la Bacău, în atelierul profesorului Alexandru Huțanu. În pronaos, pe peretele vestic, se află tabloul votiv al familiei Chercea, imaginile preasfințitului episcop Lucian, episcopul vremii, și a regelui Mihai I al României, unul din primii ctitori. Pe pereții laterali sunt imagini de sfinți și sfinte în registre. Sunt ilustrate scene din Noul Testament, coborârea de pe cruce la nord și răstignirea la sud. Naosul adăpostește în partea stângă icoana Maicii Domnului făcătoare de minuni cu 3 mâini, iar în partea dreaptă oraclă cu sfintele moaște ale mai multor sfinți. Sfântul altar, construit pe locul primei apariții dumnezeiești, are pictura dispusă tot în registre. În centru este ilustrată Maica Domnului împărăteasa, iar lateral scene biblice și sfinți. Toate ferestrele bisericii mari au vitrale executate în 1990 la București.
Mănăstirea Vladimirești deține ateliere de pictură, sculptură de rame și mobilier bisericesc, de înrămat icoane, croitorie, broderie, tricotaje, flori artificiale și covoare. Bălița Sfântul Panteleimon. În afara incintei se află cimitirul mănăstirii, un adevărat parc cu flori în timpul verii. Gospodăria are 80 de hectare de pământ arabil,
Zestrea maicilor, via, livada, păsări, animale, o brutărie proprie, o bolniță și o mică pădure de salcâmi. Din 1996, mănăstirea are încălzire centrală cu gaze naturale.
Vă mulțumim că ne-ați urmărit și nu uitați să susțineți canalul cu un like și un subscribe.